Bună ziua și bun găsit! Hristos a înviat, o ediție specială în această zi specială cu doi invitați de seamă, Francis Doboș, părintele Francis Doboș, bun găsit și mulțumim foarte mult că ați venit și desigur domnul Vasile Bănescu, bună ziua domnule Bănescu și mulțumim din nou că refacem această întâlnire tradițională pe care am mai avut-o mulți ani la rând. Alături de mine, ca de fiecare dată, colegul Florin Negruțiu. Bun găsit, Florin. Bună ziua, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Domnule Bănescu, o să încep cu dumneavoastră. Suntem în ziua de Paști, dar este iarăși un an în care avem multe de înfruntat și alături de noi războiul continuă și în Israel avem un război. Nu credeam că va mai ajunge lumea civilizată care părea a fi evoluată și aveam alte probleme în urmă cu câțiva ani, discutam, din nou să se teamă de război, să aibă frici atât de simple și directe. Răul nu e nicio surpriză, nu s-a retras din lume, răul e o constantă, răul e alimentat, știm prea bine că există ființe raționale care au ales, din păcate, opoziția față de bine, față de Dumnezeu. Există însă pe pământ ființe iraționale care, deși știu ce e bine și ce e rău, aleg din păcate răul, aleg violența, aleg războiul. Sunt oamenii vulnerabili la acest tip de manipulare pe care noi teologii îl descifrăm ca venind de dincolo de noi, dar asta nu-i face mai puțin vinovați pe cei care îmbrățișează răul. A îmbrățișa războiul înseamnă a îmbrățișa cea mai hidoasă acțiune de care e capabil omul, pentru că războiul provoacă crime în masă, războiul de agresiune provoacă inclusiv malformări morale asupra celor pe care îi antrenează, este un lucru îngrozitor. Răul nu ne surprinde, deci, că persistă și chiar escaladează într-o lume cum e cea noastră, în care observăm foarte multe modificări. Lumea nu s-a modificat în bine în ultimele decenii. Cineva observa, un gânditor creștin catolic, că lumea s-a schimbat în ultimele decenii mai mult decât s-a schimbat de la Hristos până la noi. E vorba de niște schimbări care nu puteau fi concepute acum 100 de ani, un război în secolul 21, după al doilea război mondial, cine s-ar mai fi gândit că e posibil lucrul acesta? Ne obișnuiserăm cumva cu acele vești care veneau din Africa, unde s-au comis câteva genocide după al doilea război mondial, dar un război în Europa, în plin secol 21, și mai ales un război de agresiune, nejustificat de absolut nimic, este evident un lucru cu adevărat rău, cu majusculă rău. Aceeași întrebare, părinte Francisc Doboș. Nu ne miră nimic și nu ne scandalizăm mai mult decât trebuie. Asta pentru a nu ne descuraja. Pentru că ispita este aceea din ce în ce mai rău, oamenii se plâng de război, de politicieni, de viața de zi cu zi, întotdeauna avem motive să ne plângem. Astăzi este motivul să spunem că cineva a biruit moartea și frica de moarte. Asta nu înseamnă că în jurul nostru nu se aruncă bombe sau știri false care devin bombe sau cineva sau mulți aruncă cu cuvinte care ucid. Noi avem cuvântul care dă viață și asta este lucrul cel mai important. Chiar dacă avem lumânarea aceea care în întunericul lumii pare să fie în mâna mea. Îmi luminează chipul, îmi poate lumina inima, trăirile. Nu mă face să neglijez ceea ce se întâmplă în lume sau să mă fac că nu există conflicte, războaie, oameni răi. Nu mai arăt cu degetul. Sau dacă degetul devine acea atingere Capela Sixtină, Adam cu Dumnezeu, să mă las atins, să fac doar gestul acela, să mă las atins de Dumnezeu în semn de creație. Învierea din morți a lui Hristos devine noua creație. Semn că fiecare dintre noi suntem chemați, avem
o responsabilitate, nu doar oamenii politici au responsabilități, ci fiecare dintre noi, la nivel social, de comunitate religioasă, de familie sau de prieteni, să devenim acea lumină care strălucește, care aduce bunătate, dar nu o bunătate mimată, ci o bunătate care provoacă bucurie. Pentru că rodul învierii din morța lui Hristos este tocmai că îndepărtează frica de moarte. Și cum să îndepărtezi frica de moarte când vezi la câteva zeci de kilometri sau sute de kilometri un conflict deschis? Nu este doar în Ucraina, ceea ce se întâmplă în Țara Sfântă, s-a întâmplat recent și în multe alte zone din lume, pare să clocotească, să fiarbă, să se acutizeze frica și agresivitatea. În mijlocul oamenilor cuprinși de frică și de agresivitate, nu doar aceea din trafic și nu doar aceea verbală de pe rețelele de socializare, noi nu obosim să spunem Hristos a înviat. Dar nu doar salutul în sine, ci salutul care să ne conțină pe fiecare dintre noi, modul nostru de a trăi, de a ne ruga, de a ne saluta și de a nu ne considera vrăjmași sau dușmani, unii împotriva celorlalți. Acum, ascultându-mă și pentru că am pornit de la război emisiunea, mă gândeam că ultima generație de români care a trăit război este generația bunicilor noștri. Domnule Bănescu, părinte Doboș, oare cum sărbătoreau bunicii noștri Paștele în timp de război? Așa cum puteau, așa cum l-au sărbătorit unii dintre ei în închisori, cazul bunicului meu. Paștele, dincolo de ceea ce știm noi astăzi... Bunicul dumneavoastră a fost în închisoare comunistă? A fost comunistă? În închisoare, da, comunistă. Și cum sărbătorea Paștele în închisoarea comunistă? V-a povestit? Cum relatează și Steinhard, rugându-se, spunând rugăciunea alături de cei cu care se afla în celulă, fiind și preot, în mod evident încerca să țină slujba de înviere pe care o știa pe din afară în sufletul lui, murmurând textele din slujba de înviere. Steinhard relatează foarte bine cum se petreceau sărbătorile în închisori, în fundamentala lui carte, Jurnalul Fericirii. Cum pot să sărbătoresc Paștele într-o suferință atroce, în timp ce familia ta ți-a fost pulberată de o bombă, ți-a fost ucisă, rămâi în întuneric, într-un oraș rupt de lumea civilizată și bombardat de barbarii care, iată, persistă în această lume, îl sărbătorești lăuntric. Așa cred că procedează acum frații creștini din Ucraina, creștinii, evident, din Țara Sfântă, pentru că sunt și creștini ortodoxi în Țara Sfântă, desigur, îl sărbătorești accentuând lăuntric acea bucurie pe care n-ai cum să n-o resimți. Lumina de care vorbea Părintele Francisc atât de frumos e acea lumină pe care, o spune Mântuitorul, întunericul nu a înghițit-o și nu o va înghiți, spune Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, de asemenea. Această lumină despre care vorbim este una a credinței și a bucuriei la care te conduce această credință. De vreme ce crezi că Hristos a înviat și învierea Lui este dovada, cum spune Pavel, a învierii tale, înseamnă enorm pentru un om credincios. Omul credincios nu se agață de o himeră. Învierea lui Hristos, despre care poate mai vorbim spre sfârșitul dialogului nostru, este un eveniment istoric. Nici cei mai mari sceptici n-au pus la îndoială vreodată răstignirea lui Isus. Documentele vremii vorbesc și despre învierea lui, ca să nu mai vorbim de Evanghelii. Acest tip de lumină și acest tip de bucurie nu se stinge nici măcar sub pământul sub care sunt îngropați de vii unii la ora la care noi vorbim. Părinte Doboș, dumneavoastră aveți o poveste cu bunici? Cu bunicii nu, dar am povestea din timpul Revoluției. Nu era război neapărat, dar în 89 de Crăciun am mers la biserica, la parohia mea, din voluntari până în doamna Ghica, în oraș, în București, printre, așa, ascunzându-ne și în spatele
tancurilor. Mulți își aduc aminte de acea perioadă. Deci nu am poveștile bunicilor, probabil nici nu au vrut să povestească acest aspect, dar este relatarea unii dintre noi, am trăit acele vremuri, ori în casă, ori făcându-ne curaj să mergem de Crăciun la slujba nașterii Mântuitorului, ascunzându-ne, auzind toate gloanțele din oraș, tunurile, sirenele, toată frica a fost acolo. Dar este, întotdeauna ne este frică. Important este ca frica să nu devină motorul vieții noastre. Să nu facem alegeri de viață doar dominați de frică. Pentru că atunci când ne este frică, devenim agresivi. Scapă doar cine poate. Doar celui care nu este frică să mai moară, nu are nimic de pierdut, pentru că, în termeni spirituali și teologici, câștigă totul. Obține veșnicia. Nu mai contează dacă eu mor astăzi, mâine sau poimâine. Atâta vreme cât mă las locuit, lăuntric, de har, de o bucurie, nu mai este frică de alți creștini, că mă consideră, eu știu cum. Este bucuria că sunt locuit de harul lui Dumnezeu și împărtășesc această bucurie. Și tocmai aici ne întâlnim, catolici, ortodoxi, evanghelici, toți astăzi, în ziua Învierii, până la urmă, ziua în care celebrăm Învierea, nu știu, poate mai puțin contează. Este foarte important că o celebrăm. Pentru că dacă celebrarea devine doar o liturgie goală, adică doar o birocrație sacră, atunci unde îl întâlnim pe Hristos? Doar în gesturi liturgice? Este important ca acele gesturi liturgice să fie cuprinse de toată această coborâre a Duhului Sfânt care mă prinde pe lângă lumânarea din mână, mă prinde inima de iubire, nu doar de toate celelalte trăiri care nu duc la Hristos. Luăm o pauză, ne întoarcem însă imediat, rămâneți alături de noi. Ne-am întors, Hristos a înviat, în fața ta continuă. Doi invitații avem astăzi, părintele Francis Dobo și domnul Vasile Bănescu. Vorbeam despre război, despre cât de greu le este unor creștini în aceste momente să se bucure și să regăsească lumina și ea în interiorul lor. Lumea pare de la un capăt la celălalt, zdruncinată de tot felul de evenimente negative. Și ți-e greu ție în momente din astea, chiar și în calitate de creștin, spre exemplu, să explici unui copil cu ce am greșit copiii din Ucraina, nevinovați, de Dumnezeu a permis ca astfel de orori să se întâmple. Dacă e întrebat un părinte de copilul său așa ceva, ce ar trebui să-i răspundă? Să încep eu? Da, nici nu contează când e vorba de o asemenea întrebare care realmente te pune pe gânduri. Evident, unui copil nu-i poți explica așa ceva, pentru că un copil, cum am fost noi toți, nu are acces la elemente aproape eterice când e vorba de explicația prezenței răului, a suferinței, a morții în jurul lui. Pe de altă parte, în creștinism, nu este vorba despre moarte, este vorba despre viață, este vorba despre un tip de bucurie care transcende suferința, dar pentru asta, firește, trebuie să faci niște pași pe care îi faci cu vârsta, dincolo de exemplul pe care l-ați dat cu copilul, cu ce au greșit părinții lui dacă au murit, evident că nu au greșit cu nimic când e vorba de un război în care își apără țara, cum ne-am apărat și noi, familia și țara, dacă ar fi cazul, Doamne ferește. Dar problema aceasta a răului e una care, în mod evident, e și fertilă pentru răspunsuri. Răul apare, așa cum știm în lume, fără să facem vreo incursiune teologică spectaculoasă, apare datorită existenței libertății. Dumnezeu a creat ființe raționale și spirituale și omenești atât de libere, de aceea iubirea lui e fără limită, întrucât a creat ființe atât de libere, tot fără limită, libere, încât se pot întoarce împotriva lui, împotriva sfaturilor lui și cred aceste ființe, odată căzute din comuniunea iubirii cu el,
că pot înțelege ele ce e cu adevărat bine și ce e cu adevărat rău. Noi acum avem repere după 2000 de ani de creștinism și știm de la Hristos care este calea, de vreme ce El însuși se identifică cu ea. Dar în contexte atât de dramatice, de tragice, la mari răscruci morale, la mari răscruci precum sunt războaiele, aș spune că ar trebui accentuată dimensiunea cu atât mai mult salvatoare a credinței. Oamenii credincioși din Ucraina sau din Palestina, cred că ar trebui să vorbim și despre ei, pentru că acolo s-a comis deja o crimă tot în masă, din păcate. Oriunde un om moare, e limpede că acolo s-a întâmplat ceva care contrazice voia lui Dumnezeu. Dumnezeu nu ne-a creat să murim, nu ne-a creat să suferim, dar liberi fiind, am intrat într-un tip de îndepărtare, de neascultare de El, care ne-a modificat lăuntric și am devenit permeabil la suferință și la moarte. Dincolo de explicațiile acestea, închei prin a spune că ancora credinței te ajută enorm, mai ales în aceste momente tragice. Cu toții știm din viața personală cât de mult contează credința pentru un bolnav. Altfel se vindecă un om bolnav dacă e și credincios, altfel se vindecă sau nu se vindecă uneori din cauza prăbușirii lăuntrice un om necredincios. Deci credința cred că ar trebui să fie un subiect mult mai des abordat, inclusiv în emisiuni ca acestea, și ne bucurăm să vă fim alături măcar cu acest prilej. Credința reprezintă un fapt de viață și de moarte de cele mai multe ori. Părinte Doboș, acum ceva vreme un prieten ateu mă sună la miezul nopții și mă întreabă: Florine, tu chiar crezi că acum 2000 de ani rațional crezi lucrul ăsta, că un om a înviat din morți? Vi s-a pus vreodată întrebarea asta? Rațional, chiar credeți că acum 2000 de ani un om a înviat din morți? Sunt curios ce ați răspuns. Că rațional nu este suficient doar raționalul. Asta nu înseamnă că ceea ce s-a întâmplat fiind deasupra sau depășind sfera raționalului, pentru că rațional nu ai motive științifice să spui s-a întâmplat. Credința, tocmai pentru că este o altă relație profundă, supranaturală, ține cont și de toată dimensiunea noastră rațională. Da, nu înseamnă că tot ceea ce este rațional reușește să explice universul. Până și oamenii de știință, în fața universului, ne oprim până unde poate să ducă mintea noastră, nu doar privirea noastră, că este destul de scurtă. Dar în fața învierii din morți a lui Hristos nu am argumente raționale, din fericire, pentru că dacă am fi avut argumente raționale, nu ar fi fost o înviere din morți. Nici apostolii n-au crezut inițial că a înviat Hristos. Eu sunt convins că și dumneavoastră, domnule Bănescu, ați analizat acest moment de-a lungul vieții de mai multe ori. În mod cert avem o gândire și o rațiune pe care ar fi mare păcat să o îngropăm adânc. Dimpotrivă. Cum spunea părintele Francisc, abordarea strict rațională, pozitivistă, când e vorba de un lucru care contrazice toate legile naturii, e insuficientă. Gândiți-vă la învierea lui Lazar. Prietenul dumneavoastră înțeleg că are totuși insomnii fertile de vreme ce avem vă sună noaptea. Avem multe discuții pe o astfel de temă. Mi se pare extraordinar să nu poți să dormi întrebându-te dacă a înviat sau nu Hristos. Este extraordinar. Dar învierea lui Hristos, pe care, repet, au respins-o apostolii inițial, când a fost găsit mormântul gol de Maria Magdalena și de celelalte femei care au însoțit-o la mormânt, evident că în primul rând ele s-au panicat, primul lor gând a fost furat, în niciun caz nu s-a gândit nimeni la învierea lui Hristos dintre martorii vieții sale pământești. Atât de mare este această noutate a învierii. Dar ulterior apar dovezi, apar probe irefutabile. Nu ai cum să-i bănuiești de vreun subiectivism pe evreii care au scris, de exemplu, despre asta, pe Iosefus Flavius, marele istoric evreu și în același timp roman, care în războiul iudeilor și în alte documente ale vremii de el scrise sau de alții, se vorbește despre învierea lui Hristos. Apoi, de ce ne-am îndoi de
această extraordinară schimbare din apostoli, care din niște fricoși, toți au fugit din grădina Ghețimanii când Hristos este arestat. Au fugit. Nu și-au pus problema că Hristos e un Dumnezeu care poate atunci să facă ceva. L-au văzut pe o cruce spânzurat și mort, bătut până la sânge și mort pe cruce. Moartea lui a fost atât de copleșitoare pentru ei, încât și-au pus speranțe inițial în mesianitatea lui. Și unii ajunseseră să creadă, dar nu-și imaginau că va putea învia. De aceea moartea lui a fost contrazisă atât de frapant și cu ecou timp de milenii până la noi de înviere, încât a te îndoi de ea, e mai degrabă rodul unui context în care trăiești acum. Dacă analizezi și dacă prietenul dumneavoastră va merge să citească documente vechi scrise de oameni care, repet, erau ostili creștinismului, ar putea reflecta și într-o altă direcție. Părinte Domnul, dumneavoastră mergeți în biserică. Vin credincioșii la dumneavoastră, dumneavoastră, domnule Bănescu, vorbiți cu atât de mulți clerici în fiecare zi, cu preoți creștini-ortodoxi. Care sunt problemele pe care românii vin în biserică să le mărturisească sau pentru care să vin să ceară sfatul? Problemele reale. Mulți oameni vin cu Vinerea Mare. Toți suntem în ambientul învierii. Asta ce înseamnă, așa metaforic? Că oamenii vin în fața lui Dumnezeu cu propria moarte. Ei trăind, sau așa cred. Dar asta este valabil și despre mine. De multe ori cred că trăiesc, dar mă târăsc. Mi-e frică, intru în atitudinea aceea de ce mai e de făcut. Nu o întreagă societate trăiește Vinerea Mare, adică moartea, răstignirea lui Dumnezeu în viețile oamenilor, evident. Că noi ucidem prin cuvânt, printr-o bârfă, printr-un fake news, putem să ucidem speranța, să luăm o speranță de viață din mulți oameni, să-i derutăm, să-i păcălim, să atragem atenția doar asupra noastră, să devenim noi Dumnezei pentru alte persoane. Este ispita din totdeauna. Și oamenii vin la Dumnezeu, în biserică, peste tot, în locuri de pelerinaj, oamenii vin cu Vinerea Mare, adică cu răstignirea lor, cu neputințele lor, cu probleme. De multe ori și oamenii ajung în fața lui Dumnezeu să-i spună mulțumesc sau să-i aducă acea laudă, o recunoștință pentru toate darurile primite, pentru că trăiesc ziua de astăzi, adică ziua învierii. Adică trăiesc învierea din morți în propria lor viață. Este important să se ajungă, nu putem vorbi de învierea din morți a lui Hristos fără Vinerea Mare, fără răstignire. Ce se întâmplă astăzi în Ucraina? Încă Vinerea Mare. Sau în multe alte părți din lume, încă Vinerea Mare. Dumnezeu este răstignit în viețile multor semeni de-ai noștri. Ceea ce suntem chemați să proclamăm, să propovăduim, este învierea noastră și a celorlalți cu care intrăm în contact. Să proclamăm că Dumnezeu este viu. Chiar dacă eu voi muri într-un conflict până la miezul nopții, că sunt bombe, că sunt atentate, nici nu mai contează. Să fiu atât de bucuros că am fost vizitat de Dumnezeu și că am trăit până astăzi și să-L pot proclama. Nu asta au făcut toți sfinții, martirii. Au murit, nu au tremurat în fața celor, sau au tremurat, dar bucuria trăirii duhovnicești în Duh a fost mult mai mare decât frica de moarte. În plus, ajungi la credința în înviere, cum spunea părintele, înviind tu înainte. Ce înseamnă lucrul acesta? E vorba de o înviere de tip lăuntric, inclusiv de o înviere, de o trezire a rațiunii tale la un alt tip de realitate după ce citești cuvintele lui Hristos. Sunt scurt. Cuvintele lui Hristos necitite antrenează foarte mult scepticism, pentru că omul de astăzi face conexiuni între biserică și oamenii care îi dezamăgesc din biserică și credință. E o mare eroare. Evident că toți suntem dezamăgiți, inclusiv eu, de foarte multe lucruri care se întâmplă uneori total nefiresc în spațiul bisericii. Dar a pune semnul egal între argumentul pentru credința ta în fața
unei logici omenești care denunță niște lucruri nefirești care se petrec, nu este în ordine. Închei prin a spune că citind Evanghelia poți să ai acces la această credință în înviere. E vorba de cuvinte bune de mâncat, care te trezesc. O mare problemă și sursa principală, cred, a scepticismului, a agnosticismului, este necunoașterea acestor documente care sunt Evangheliile. Pentru că, chiar închei cu asta, cineva observă. Hristos în Evanghelii, ai de ales între două variante. Citind cuvintele lui Hristos. Omul acela a fost nebun, deci vorbește ca un om irațional, poți să spui un nebun, un profet nebun. Dar, dacă citești atent și accepți și altă perspectivă, vei constata, ca și martorii care l-au auzit vorbind, că omul acela nu vorbea ca un simplu om. Adică cuvintele lui au un tip de putere inegalată de cuvintele vreunui alt profet al lumii. Asta arată că nu era un simplu om, nu era un om, o spun cei care l-au ascultat. Chiar dacă nu avem filmări din timpul respectiv, cam greu, acum 2000 de ani cu filmatul, dar cuvintele, documentele vorbesc de la sine. Așadar, un popor care nu citește Evanghelia doar se laudă că e creștin. Eu cred că stăm destul de prost la capitolul acesta și dacă în jurul nostru se petrec lucruri care pe dumneavoastră vă contrariază și pe care le analizați în emisiunile dumneavoastră, plecând de la corupție și sfârșind în alte zone insalubre, mediatic, asta arată că, de fapt, nu cunoaștem Evanghelia și mai ales nu o trăim. E foarte interesant locul în care ați ajuns. De curiozitate și o opinie onestă. Cum credeți că s-ar comporta omenirea acum, noi, așa cum suntem, dacă Iisus s-ar întoarce? Dacă Iisus ar veni... anul ăsta, răspunsul vi l-a dat Dostoevski când l-aș citit în Legenda Marelui Inchizitor din frații Karamazov, când imaginează întoarcerea lui Hristos în timpul Inchiziției, în secolul 17, cred, nu, părinte Francisc? Și când, evident, primii care îl resping pe Hristos sunt chiar clericii, nu contează ai cărui biserici. Firește că Hristos n-ar fi mai bine primit astăzi ca altădată. Pe unii ar deranja din comoditate, din inerție. Hristos nu este comod și ce ne îndeamnă el să facem contrazice în general natura noastră căzută. Trebuie să, ca orice om bolnav care vrea să se vindece, trebuie să facă niște eforturi. Despre asta e vorba, despre vindecare, e un cuvânt cheie în Evanghelie. Să ne vindecăm, nu de o durere de deget, ci să ne vindecăm ontologic, scuzați-mi cuvântul, adică să ne transformăm, să devenim alții. Când plecăm acum, vorbim foarte politicos între noi și ieșim în stradă și ne abordează cineva și ne cere ajutorul, dacă ridicăm geamul sau ne prefacem că vorbim la telefon ca să nu-l auzim, înseamnă că Hristos nu e în viața noastră. Asta e diferența. Așadar, nu cred că Hristos ar fi mai bine primit astăzi ca atunci. Dar de mulți ar fi primit. Ca și atunci. E întotdeauna riscul că să nu mai recunoști astăzi pe Dumnezeu. De fapt, Dumnezeu vine. Da. Vine prin domnul Bănescu, vine și prin dumneavoastră, vine și prin prietenul agnostic. Și care prin dumneavoastră. Și prin mine cu... vine și prin prietenul agnostic care pune întrebarea și mă provoacă și pe mine la o interiorizare. Dar oare eu, cu adevărat, cred, iar credința nu înseamnă o hrană doar pentru mintea mea, pentru rațiunea mea. Credința este întotdeauna relațională. Dacă nu este relațională, până și cuvântul lui Dumnezeu care rămâne sau este tipărit în Biblie, chiar dacă îl citesc, dacă el nu mă pune sau nu devine hrană comunitar, dacă nu te trezește și nu hrănește mintea și acțiunile mele și modul meu de a vorbi, asta înseamnă că întruparea lui Hristos de atunci are loc încă astăzi, prin acel cuvânt al Evangheliei, pentru că mă schimbă pe mine. Și atâta vreme cât mă schimbă pe mine, mă îndumnezeiește. Evident că rămân toate părțile mele negative, pe care nu le spun la televizor și de care mi este rușine și mie, dar asta cred că face parte din natura fiecărui om. De aceea avem nevoie să ne spovedim, să ne împărtășim, a te împărtăși cu cuvântul lui Dumnezeu și cu trupul lui, cu trupul și sângele lui Hristos,
devine hrana aceasta, dubla hrană, cuvântul și Euharistia. În Biserica Catolică, în Biserica Ortodoxă, Sfintele Taine, celebrarea Sfintei Liturghii, este dubla hrană a cuvântului și a Euharistiei, care, de altfel, mă face să mă transformă, mă învie cu adevărat. Altfel, am sta doar să distribuim vinovății, să vedem cine e mai bun, că la noi e mai bine sau că la ei e mai rău. Și toți am putea să facem cu argumente. Evident că până și cei care provoacă războaie cred că au argumente. Fiecare crede că are argument. Dar cine îl mai are pe Dumnezeu? Sau cine dintre noi mai este locuit de un Duh Sfânt care mă face să citesc cu credință cuvântul lui Dumnezeu? Pentru că diavolul știe pe de rost Sfânta Scriptură. Dar la ce îi folosește? Unii se laudă că știu pe din afară sute de rugăciuni. La ce bun? De vreme ce tu ești în faptele tale cel care contrazice exact ce știi pe din afară. Luăm o pauză, ne întoarcem, însă rămâneți alături de noi. Ne-am întors în fața ta continuă, Hristos a înviat, Vasile Bănescu și Părintele Francis Dobo sunt invitații zilei de astăzi. Am discutat despre Dumnezeu, despre ce înseamnă cuvântul Lui, despre înviere. V-aș propune să discutăm puțin și despre păcat. Știm câte ceva despre asta. Există păcate de neiertat? Dacă mă întrebați frontal, reflexul meu e să vă spun că nu, de vreme ce Dumnezeu este iubire. Apare însă firește o contradicție cu ceea ce teologia numește păcate strigătoare la cer, păcate împotriva Duhului Sfânt, care, sau primul este acolo hula, adică raportarea la Dumnezeu în cel mai irreverențios mod cu putință. Asta nu trebuie să ne-l proiecteze mental pe Dumnezeu ca pe un personaj ultra-sensibil care se ofuschează la rătăcirile verbale sau mentale ale celui care îl hulește. Dar aș muta această problemă a păcatului, care înseamnă ratare, înseamnă ratarea sensului. În latină, Părintele știe mai bine, peccatum înseamnă deficit, înseamnă lipsă, înseamnă că lipsește ceva. Deci atunci când păcătuim, în primul rând ne ratăm sensul, care nu e unul de a ne distruge, nu e unul destructiv, e unul care împlinește în noi lucruri care să ne verticalizeze, să ne facă realmente oameni demni, verticali, buni. Acesta e scopul ultim al omului, fericirea. Și nu poți fi fericit plin de deficite, plin de lipsuri, de carențe. Păcatul mușcă din noi și rămânem ca un șvaițăr dacă continuăm la nesfârșit lucrul acesta. Adică nu ne împlinim. Asta înseamnă păcat în esență. Ceea ce ne face în primul rând nouă rău, nu ne mai împlinim, ne zdrențuim, ne destrămăm într-o viață plină de păcate. Evident că această viață există pentru fiecare dintre noi. Ideea este să nu te instalezi într-un tip de resemnare care să facă din păcat un mod de viață și care să facă din patimi de asemenea un hobby. Știm bine ce se întâmplă din marea literatură, care e o realitate fundamentală la rândul ei, de vreme ce oglindește o realitate concretă. Oamenii, personajele păcătoase, personajele locuite de hibris, de exces, de dezmăț, de patin, sunt oameni care n-au cum să fie fericiți decât fulgurant și iluzoriu. Deci, în același timp, vă propun asta ca temă de reflexie la care eu mă gândesc foarte des. Este Dumnezeu limitat în iubirea sa ca să nu-l ierte și pe ultimul păcătos? Răspunsul meu este nu. Dumnezeu nu e limitat în iubirea sa. Iubirea e natura lui Dumnezeu. Așteaptă însă de la noi un tip de reacție. Nu ne vrea marionete, suntem fii risipitori, mizează pe întoarcerea noastră și ne iartă ca acel părinte bun de oriunde ne-am întoarce. Deci nu putem greși atât de mult încât să nu putem fi iertați. Asta este foarte clar. A te raporta la Dumnezeu altfel decât ca la un părinte iubitor
este în viziunea mea o blasfemie, o ofensă pe care o aduci lui Dumnezeu. Nu putem noi păcătui cât poate Dumnezeu să ne ierte și să ne iubească. Altfel spus că păcatele împotriva Duhului Sfânt și oameni, ce-o fi, mă întrebam în copil, ce sunt păcatele astea împotriva Duhului Sfânt care nu pot fi iertate? E atunci când eu mă închid, dau un exemplu. Dau un exemplu unui adolescent care se consideră oarecum că nu e frumos, că nu ești frumos și nu te place nimeni, ești un pic frustrat, că nu-ți place niciodată de tine. Dar cine ți-a spus că ești frumos vreodată? Sau cine ți-a transmis că te iubește așa cum ești, că ești minunat? Cred că aici păcatul împotriva Duhului Sfânt e atunci când eu mă trag în afara harului, într-o formă sau alta, cu motive sau nu. Dar le deosebesc, pentru că mulți se trag în afara harului sau sunt împotriva lui Dumnezeu până la moarte și după moarte, uneori pentru că eu nu am dat bun exemplu. Și poate că unii oameni s-au scandalizat de mine. Am o responsabilitate în a recâștiga sau a redobândi acea relație sănătoasă cu oameni. Mulți sunt agnostici pentru că au văzut doar preoți care numai preoți nu erau. Sau oameni care deveneau funcționari, oameni în fișa postului sacri, care numai sacri nu erau în ceea ce trebuiau să propovăduiască. De aceea trebuie deosebit că câtă lume s-a scandalizat, câte conflicte au avut loc în istorie, până și schisma, marea schismă sau mai apoi, datorită sau din cauza păcatelor oamenilor, nu datorită teologiei neapărat. Aici sunt ferm convins. Noi le putem explica diferențele noastre, dar în fond este natura omenească care a privit mai degrabă spre lupta de putere. Cine e mai influent? Dar cine mi-a spus vreodată că sunt frumos așa cum sunt, că Dumnezeu mă iubește așa cum sunt? Asta nu ca să mă scuz, să nu fac nimic, pentru ca viața mea să devină strălucitoare prin lumânarea pe care am aprins-o azi noapte, dar și prin lumina care m-a învăluit. Nu din lumânare neapărat, ci din harul lui Dumnezeu. Aș spune că e totuși ghinion să întâlnești doar preoți care te dezamăgesc. Există mult mai mulți cei care nu te-ar dezamăgi. Domnule Bănescu, eu am impresia că noi ne-am făcut o emisiune foarte grea, pentru că încercăm să răspundem la marile întrebări ale omenirii. În același timp, Paștele este și o sărbătoare a familiei, a oamenilor care se strâng astăzi în jurul mesei, care se uită la televizor, care sunt împreună. Și vreau să vă întreb pe amândoi, de ce vă este dor? Acum? Sper că, în primul rând, că nu am provocat vreo indigestie celor care stau la masă acum prin temele acestea, într-adevăr, importante, grele, uneori mai greu de digerat, precum suferința, moartea. Nu suntem amatorii să deslușim neapărat aceste teme, amânând întrebările și așa mai departe. De ce mi-e dor? Cineva la vârsta noastră, evident, asociază dorul cu lucruri dintr-o copilărie care cred că a fost fericită pentru noi toți cei prezenți aici, am avut părinți buni. Ne e dor, sau mie cel puțin, îmi e dor de un tip de liniște, de tihnă, pe care l-am găsit în comunitatea în care am descins eu copil fiind, în comunitatea bunicului meu preot, într-un loc absolut superb, undeva la țară, în Argeș. Îmi e dor, firește, de dimineața Paștelui din vremea respectivă, de ziua aceea în care oamenii realmente nu făceau din masa pascală o ocazie de a-și proba limitele din alte puncte de vedere. Era un tip de echilibru în familie și, evident, un spațiu al liniștii care putea fi aproape palpabil cumva, devenea palpabil în familie atunci. Normal, ne e dor de tot ce nu mai avem. Ne e dor astăzi de ce aveam poate acum 3 ani o ființă dragă care nu mai este. Întrebarea noastră e foarte bună, răspunsul meu e mediocru, îmi pare rău. Părinte. Eu o
să dau un răspuns așa cum uneori sunt obișnuit. Nu mi-e dor de nimic. Pentru că ceea ce ar trebui să-mi fie dor de ceva, o trăiesc. În momentul acesta în care este difuzată emisiunea, eu sunt la masă, la prânz, cu familia mea, cu mama, cu frații mei, cu natele, nepoții. Deci nu mi-e dor, decât de tata, așa cum și pentru domnul Vasile Bănescu ne este dor de ei, pentru că nu mai sunt cu noi, dar sunt mereu cu noi, că de fiecare dată acasă, noi când facem rugăciunea, îl pomenim și pe tata, îi spunem și lui multă sănătate acolo în cer. Deși oricum mergem amândoi și și aprindem o lumânare fiecăruia dintre tații noștri. Devine această relație pe care o avem, comuniunea celor de pe pământ cu sfinții din cer și cu cei care au trăit, care au murit, rudele noastre, aici fiecare cu propriul tată, ne regăsim în această comuniune a bisericii. Da, oricând putem spune că ne este dor de ceva. De o mâncare, de un tip de prieteni care nu mai sunt, de alte vremuri. Dar stau și mă gândesc, trăim chiar vremuri bune. Da, sunt războaie, dar eu aici, în București, de ce să amplific războiul printr-o frică exagerată? Că poate ajunge, oricând poate ajunge, oricând putem muri, dar până să murim, cât de mult trăim? Și asta dau răspunsul acesta, că nu mi-e dor de nimic, pentru că am totul acum. Luăm ultima pauză a întâlnirii noastre de astăzi, ne întoarcem imediat. Ne-am întors finalul discuției de astăzi cu părintele Francis Dobo și domnul Vasile Bănescu. Pentru ce merită să te rogi, domnule Bănescu? Într-o zi ca asta. Nu doar într-o zi ca asta, dar evident că într-o zi de sărbătoare atenția ta e mai intensă, ca să spun așa, în legătură cu lucrurile spirituale, sau ar trebui să fie. Eu cred că trebuie să ne rugăm în primul rând pentru a ne schimba noi înșine. A te ruga doar pentru a cere ceva este de departe cea mai ieftină formă de rugăciune. A te ruga doar pentru a cere și nu pentru a primi, a te închide, adică într-o rugăciune de cerere, este o pierdere. Cred că un om care se roagă, dacă o face sincer, dacă o face relaxat, dacă o face cu încredere, este un om care primește foarte mult chiar în timp ce se roagă. Adică acesta ar fi îndemnul meu, să nu ne rugăm doar pentru a cere ceva. Avem întotdeauna mai multe motive de mulțumire decât de cerere. Firește, nu mă gândesc la oamenii bolnavi, acum mă gândesc în altfel la acești oameni bolnavi și ne gândim cu toții în sărbători cât de crunt și pustiu poate fi în jurul unui om pe un pat de spital, singur, la care nu vine nimeni într-o zi de sărbătoare. Dar rugăciunea, cred eu, este menită să ne apropie, așa cum pe noi patru aici ne apropie acest dialog. De la an la an suntem mai apropiați, tocmai pentru că am vorbit. De la an la an ar trebui să fim mai apropiați de Dumnezeu cu care vorbim în rugăciune. Rugăciunea devine relație, devine bucurie. Ce fac oamenii acum? Stau la prânz, e că se roagă. Poate unii, sau îmi doresc ca cei mai mulți să fi făcut și o rugăciune de binecuvântare înainte de prânz, așa cum avem obiceiul de fiecare dată să binecuvântăm. Să-și aducă aminte cui datorează ei masa pascală. Masa pascală și toate celelalte. Dar rugăciunea nu devine doar o repetare de cuvinte sau de formule. Rugăciunea devine o respirație. Ce fac oamenii? Mănâncă, stau împreună, sărbătoresc, își împărtășesc. Dar de multe ori tratăm rugăciunea așa cum ne tratăm și părinții. Mergem acasă, ce fac studenții sau cei care merg acasă, pentru că mai apoi se întorc cu ceva, la cămin. Așa procedăm și noi. Ne ducem la Dumnezeu pentru că avem un interes. Unii se întorc acasă pentru că au interes, nu pentru că au o iubire mai mare. Dacă rugăciunea mea mă face să am o iubire mai mare, este maxim. Că din când în când mă duc la Dumnezeu pentru că vreau să mai pună ceva în cont, și acesta este. Și o zacuscă și ceva în cont, este și asta adevărat, dar să nu devină elementul dominant al rugăciunii mele. Mulțumesc foarte mult pentru dialogul de astăzi și ție, Florin, îți mulțumesc.
o sărbătoare liniștită. Hristos a înviat. Mulțumim. Adevărat a înviat. Adevărat a înviat.